Rugăminte să ne uităm la băiatul ăsta de aici. Ăsta este Menestrelu, maestru de ceremonii. Da? Atenție! Și acum începe treaba. Ce fac ei în Maroc? Bă, ăsta n-are pușcă în mână. Eu zic că în România, fără să supăr pe cineva, cred că numai pe la Dinamo mai vezi, dacă să mai aduc. Și a început treaba. Repet, fotbalul marocan. Care nu e... Exact, dacă era prin Germania, prin... cu coregrafie, tot, iau. Se bucură oamenii de fotbal. Și acum, și... Toți îmbrăcați în roșie. Frumos, da? Cum mă să n-aleg? Zi-mi și mie. Cum Acum să pe fie bun. aici și să Ia. nu aleg? Și acum sărim cu toții. Și... Acum a zis în limba lor, cine nu sare? Da.